Până am început și eu să postez cu Minecraft, da. Hai, astăzi o să ne jucăm Minecraft. Bun. Vreau să vă arăt ceva făcut de o casă făcută din 2 blocuri. Haideți, stați un pic. Așa. Bun, aceasta este casa mea de 2 blocuri. Da. Știu. Credeți că este doar de 2 blocuri. Înțelegeți că puteți locui aici. Da, aceste 2 maro sunt 2 blocuri. Am luat și eu de la o youtuberiță care mă uit eu foarte mult la ea. Se zice un clopoțaț. Stați că am mai pus să vă gata. Așa, bun. Deschidem ușa. Și acum intrăm în casă. Da, aici avem un pat albastru pentru băieți. Aici un pat roz pentru fete. Da, culoarea mea preferată roz, nu știu. Asta așa. Da, stați că trebuie să fac un pic aici ceva. Gata. Așa că am greșit. Eu acum. Dați. Mergem, punem aici mâncare, că avem un ces de mâncare în fire. Da, am un arc și toporul ăsta. Dați așa. Da, aceasta este casa mea de 2 blocuri. Și eu sunt băiat, dar este ok. Haideți să construim astăzi un veterinar pentru animale, pentru pisici și câini și tot felul de animale care poți să le aduci la veterinar. Dați așa. De ce casa asta n-are ușă? Da, să-i pun eu o ușă imediat. Și de ce casa asta n-are nicio ușă? Lăsați că le pun eu 2 uși imediat. Dar cine tot... Ce toți zombii se aude pe aici când mai știu să vorbesc? Bun, punem o ușă. Mai sunt... Bă, și casa asta nu are. Așa. Și dacă doriți, puteți să faceți și voi o casă din 2 blocuri. Dați așa. Ce e asta? E o hartă. Da, haideți să ne apucăm de făcut veterinarul. Mergem imediat. Da, am găsit acest. Da, știu, n-am postat până acum cu Minecraft, dar voi posta. Dați așa pentru voi, fac asta. Boing. Mai zboară înapoi? Ce? M-am speriat, bă, bune. Bun, în fine. Să-mi pun astea aici. Unde era? Că nu mai știu, stați așa un pic. Ne trebuie geamuri neapărat. Uite, stați așa, mergem aici. Luăm uși albe. Stați așa că nu mai știu. Să facem azi veterinar sau mâine? Haideți mâine să-l facem. Mai încolo un pic. Lăsă mai încolo. Și acum vreau să fac o scară. O scară din astea. Așa, nu știu cum se numesc. Vreau să fac cea mai înaltă scară din lume. Redstone. Avem pe aici. Dar unde era redstone? Dați așa un pic. Să-mi zică mie cineva dacă vede redstone-ul. Redstone. În fine, lăsăm fără. Unde să facem această scară? Dați și nu vreau aici. O vom face aici. Dați că îmi trebuie pământ, că se ia mult mai repede pământul. Stați că am făcut ceva fără să vreau. Da, vă întrebați de ce am postat acum mașina, am postat mai încolo și n-am postat
până acum cu Minecraft. Da, m-am gândit să postez sau nu. Și așa m-am gândit să postez. Dați așa. 5, ok. 1. Hai, lăsați pământul. Aici. Deci, 1. Vă voi învăța și pe voi cum să faceți o casă din 2 blocuri, dar mai încolo un pic. Deci, 2, 3. Dați așa un pic. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, 1, 2. Nu. 2, 1, 2, 3, 4. Și acum vine 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Da, mi se pare că e foarte mișto cum am făcut scara. Dar cred că mai bine pun 3 de-astea. Dați așa. Ce m-am speriat de păianjen. Nu din joc acesta. Uitați-vă unde fugi. Facem mai și mergem înapoi. Acolo și. Și mergem imediat la somn. Da, așa, deschidem ușa, stați un pic. În fine, ai, mă, ce? În fine, lasă. Ce asta? A, gata. Unde mă duc? Vreau un patru roz, pentru că roz este una din culorile mele preferate. Și nu știu de ce m-a dat băiat. Dar în fine, stați așa. Stați așa. Iată, i-am pus și lui.